Încărcată suge, ochiul pornește blând să se usuce în pântec spin, urzici și aguride dau știri de beteșugul cel ucide. Creștetul gol, poți să-l încerci puhar sub pipăit ca pe ciuperci și șubret ca o funie înnodată cu căpătui un barca înnecat. Doamne, așa obișnuit ești biet să risipești făptura ta în cer. Prefaci în pulbere măruntă puterea târză și voința cruntă. Faci dintr-un împărat nici praf cât într-un presărat. Cocoloșești o împărăție mare ca o foiță de țigară. Dintr-o stăpânire semeață ai făcut puțină ceață. Zidind schele înalte și repezi ridici. Încaleci pe lespezi cât munții, mergi mici. Păretele-i veacul pătrat și treapta e veacul înlat. Și scara e toată vecină. Și când le dărâm, trimiți clipa să-și bată aripa de desubt. Musca mută, atingă-le. Thank you.
tu n-ai mai pus piciorul în bătătură. Și anii mor și veacurile pierd aici sub tine, dedesubt, sub cer. Când magii au purces după o stea, tu le vorbeai și se putea. Când fu să plece și Iosif, scris l-ai găsit în catastif și i-ai trimis un înger de povață și îngerul stătu cu el de față. Îngerii tăi grijau pe vremea aceea și pruncul, și bărbatul, și femeia. Doar mie, Domnul, veșnicul și bunul, nu mi-a trimis de când mă rog niciun. Deodată și oricât m-aș măguli biruitor, cunosc ce răni și anume unde dor și suferința mea necăutată. Din vitejii și biruinți trecute am câștigat putere. Ce-a rămas? Nu mai străbat destinul meu la pas, ci furtunos de acum. Și iute. Nu lua în seamă cântecele grele cu care tulbur liniștea de-apoi. Sunt leacuri vechi pentru dureri mai noi și cântă moartea în trâmbițele mele. Thank you.
Aici este casa mea. Dincolo, soarele și grădina cu stupi. Voi treceți pe drum, vă uitați printre gratii de poartă și așteptați să vorbesc. De unde să încep? Credeți-mă, despre ori și ce poți să vorbești cât vrei, despre soartă și șarpele binelui, despre arhanghelii care ară cu plugul grădinile omului, despre cerul spre care creștem, despre ură și cădere, tristețe și răstigniri, dar mai ales despre marea trecere. Dar cuvintele sunt lacrimile celor care ar fi voit atât de mult să plângă și n-au putut. Amare, foarte sunt toate cuvintele. De aceea, lăsați-mă să trec mut printre voi și să vă ies în cale cu ochii închiși. Thank you.
Eram așa de obosit și sufeream. Eu cred că sufeream de prea mult suflet. Pe dealuri, zorile își deschideau ploapele și ochii înroșiți de neodihnă. Pierdut m-am întrebat, soare, cum mai simți nebuna bucurie de a răsări? Și în dimineața aceea, fără somn, cum colindam cu pași de plumb, într-un ungher ascuns, am dat de un leagăn. Păianjen nici țeseau măruntelelor lumi, iar carii măcinau tăcerea. L-am privit cu gândul larg deschis. Era leagănul în care o mână îmbătrânită azi de soarta mea mi-a legănat întâiul somn și poate întâiul vis. Cu degetele amintirii mi-am pipăit încet, încet trecutul ca un orb și, fără să înțeleg de ce, m-am prăbușit și în hohote am început să plâng deasupra leagănului meu. Eram așa de obosit de primăveri, de trandafiri, de tinerețe și de râs, aiurând, mă căutam în leagănul bătrân cu mâinile pe mine însumi ca prunc. Thank you.
Pe vremea războiului rece, în lumi paralele, ca doi îndrăgostiți împleticiți în bretele, făcând echilibristică pe linia ferată, conform legilor fizicii, ne-am fi putut întâlni în infinit. Dar nu ne-am întâlnit, nu ne-am întâlnit niciodată. În trenul de navetiști Hollywood Salva Vișeu, te-ai fi pândit cu aparatul de detectat comuniști în geantă, eu membru de partid și tu simpatizantă, despre dragostea noastră delirantă ar fi scris în Scânteia Popescu Dumnezeu. Când ți-ai fi scos sticluța de whisky din porjartier, ți-ai fi cerut pe loc cotizația, ți-ai fi vorbit despre deviaționismul din șantier până mi-ai fi șoptit dulce, cacaia deviația, dar ce arsură, ce spasm, ce senzație, lipiți pe pagini diferite în veacul acela maro, am ratat să fiu coleg de organizație cu tovarășa Merlin Monroe. Super! Thank you.
acum mă întorc cu 100 de ani în urmă și o să citesc poezia Sunt tânăr, doamnă, pe care am scris-o pe vremea când eram elev de liceu. Sunt tânăr, doamnă, vinul mă știe pe de rost și ochiul sclav îmi cară fecioarele prin sânge. Cum aș putea întoarce copilul care am fost când carnea mi-nflorește și doar uitarea plânge? Sunt tânăr, doamnă, lucruri am așezat destul ca să pricep căderea din somn spre echilibru, dar bulgări de lumină dacă aș mânca sătul nu m-aș încape încă în pielea mea de tigru. Sunt tânăr, doamnă, tânăr cu spatele frumos și vreau de hrană lapte din sfârcuri de cometă să-mi crească cerul în suflet și stelele în os și să dezmin zăpada pierdut în piruetă. Sunt tânăr, doamnă, încă aripile mă țin chiar de ating pământul pe-aproape cu genunchii, această putrezire mă îmbată ca un vin, că simt curgând prin trânsa bunicile și unchii. Sunt tânăr, doamnă, tânăr, de aceea nu te cred, oricând îi spune timpul, nu-și ascute gheara, deși arcașii ceții spre mine își reped săgețile vestirii. Sunt tânăr, bună seara! Thank you.
Mai am un singur dor în liniștea serii. Să mă lăsați să mor la marginea mării. Să-mi fie somnul lin și codrul aproape, pe întinsele ape, să am un cer senin. Nu trebuie flamuri, nu voi sicriu bogat, ci împletiți un pat din tinere ramuri. Și nimeni în urma mea nu plângă la creștet, doar toamna glas să dea când zici lui veșnic. Pe când cu zgomot cad zboarele într-una, alunece luna prin vârfuri lungi de brad. Pătrunză talanga al serii rece vânt, deasupra teiul sfânt și să-și scuture creanga. Cum noi mai fi pribeag, de-atunci înainte, mortroienii cu drag aduce-i aminte. Lucerii ce răsar din umbră de cetii, fiind un prieten, o să-mi zâmbească iar. Vagene de patemi al mării astru cânt. Iar eu voi fi pământ. În singurătate.